Salutare la toți, suntem nici astăzi vom juca Brawl Stars și vreau să mai facem azi un Brawl Box Opening cum am făcut ieri cu 3 chesturi, azi cu 4 am făcut ieri. În total am făcut Brawl Box Opening în 2 zile cu 8 chesturi. Cel mai mic opening. Mamă, da, am uitat că asta e harta de bul. Infect! O să-mi aleg bul, dar nu știu în ce măsură pentru că am pauză. Pe el. Asta nu mă joc cu random, ăsta e un prieten de-a meu de la școală. Nu sunt în România, sunt în Germania. M-a invitat că se joacă și el Brawl Stars. Nu știu cum își controlează nervii pe jocul ăsta, dar lasă, nu vreau să aflu. Un noroc, frate. Mamă, dar ce net prost am. Pune, mamă, stărpăurul ăsta pe vino bănco. Asta are căcatul ăla. Căcam așa. Nu, sunt mort, pentru că fugi, stai să beau un pic de apic. Mamă, merge. Piper, vai. Shelly, nu Piper, băi. Shelly cu echipierul lui Mr. Pipi. Backup! Am mijloc, frate. Shut the fuck up, frate. Și urăsc eu pe ăștia care ne bagă la mijloc. Hai și băiatul. Jucăm la Brawl Ball, că la solo harta urâtă. Băgăm un tic pentru că am puține trofei pe el și cred că e prea tic la... Mamă, Sprout. Sper la niciun hit, ești prost? Proști? Mamă, da. Ce safe stai acolo. Mamă, ce bine am jucat așa-o. Dar oricum... Dacă când ai doi... Mamă! Proștii și-o blocat mingea. Dai! Bă, a pus căcatul la peretele. Băi, frate. Băi, frate, dar și nasole când ai doi de ăștia în echipă, pentru că... Tuti! Bine, bă, frate, bine, bă, Jackie, bă. Bine pe gol. Ați văzut că dacă mai dura un pic... Mamă. Bă, l-a omorât capul pe coechipierul lor Sprout. L-a omorât capul lui Tic. Mamă, frate, ce troll e. Eu v-am zis că Tic e troll, dar
Bine că nu știu dacă ne-a zis ceva. 8 trofei. Sunt token. Hai, ce ne dă, ce nu ne dă, ce ne dă, ce nu ne dă. Bă, nici măcar un gem, frate. Nici măcar un gem. Da, cam atât a fost și cu acest videoclip. Stai ce-am făcut. Păi eu mă muzeam. Da, cam atât a fost și cu acest videoclip. Nu mi-a dat nimic din 8 chest. Bine că ieri, Brawlbox-ul de ieri, mi-a dat gadget pe Nita și pe Nita o am full maxat. Mai trebuie gadget pe 2 gadgeturi pe 2 brawler, bine, care i-am maxați acum. Deci mai trebuie un gadget pe Shelly, un pe Bull și 2 star brawler pe Bull. Eu am fost Anis și m-am dus. Sper să veniți pe live-ul de seară pe la 7-8, la vreo 7-8, maxim 9, știți voi. Am fost Anis și nu uitați un follow pe Instagram la IanisOfficial09. M-am dus.